În sfârșit, cei de la Forest au depus dosarul de finanțare pentru fonduri nerambursabile. A fost informarea și anunțul în mass media. Am convocat pentru mâine la ora 10 Comisia de Fonduri Nerambursabile. Vorbim de 5 proiecte, dar doar 3 și-au manifestat intenția. Mă refer la Foresta Suceava pentru suma de 800.000 de lei, bani care așteaptă să fie alocați echipei de la începutul anului. Între timp, suma a fost micșorată pentru că aceștia au retrogradat și nici n-au solicitat la timp. Antrenorul Bogdan Tudoreanu a abordat prima repriză cu garnitura secundă, lucru sancționat de tinerii jucători de la LPS Suceava, conduși de pe margine de Răzvan Băgu. Bejenar în minutul 22 și Robciuc în minutul 30 au stabilit scorul pauzei la un surprinzător 0-2. La 2 minute de la reluarea jocului, Grumezescu a dat semnul revenirii gazdelor, marcând pentru 1-2 cu un șut spectaculos din afara careului. Până la finalul jocului, Foresta avea să mai înscrie prin Artene de 3 ori, Lungu de 2 ori și Rigoni, asigurându-și astfel a treia victorie de la startul meciurilor de pregătire. Gruparea din arene are programat următorul amical miercuri de la ora 17 pe terenul formației CSM Roman.